Bine v-am regăsit! În această săptămână ne confruntăm cu tranzitul negativ al Soarelui, care ne afectează în planul dorințelor noastre de a-i domina pe cei din jur. În schimb, ne bucurăm de parcursul avantajos al planetei Mercur, care ne ajută în planul comunicării și al drumurilor scurte. În același timp, planeta Venus, gestionarea bunăstării și a confortului, rămâne într-un parcurs echilibrat între bine și rău, dar schimbă sectoarele de viață influențate. Care sunt alegerile pentru fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Realizarea unui obiectiv cu ajutor material provenit de la un membru al familiei poate debloca potențialul karmei tale pozitive și vei beneficia astfel de împrejurări favorabile în mai multe domenii. În altă ordine de idei, datorită pasiunii tale pentru distracții sau pentru alte plăceri ale vieții, relația de cuplu poate fi serios afectată. Taur, vei înregistra un progres în plan profesional, trebuie doar să valorifici o informație prețioasă și ajutorul material ce va veni. Și mai trebuie să-ți pui în valoare calitățile tale personale. Totuși, problemele de acasă, din familie sau dificultățile pe care le ai la locul de muncă te vor supăra destul de mult și starea ta de sănătate se va deteriora. Gemeni, vei primi o veste bună legată de plecarea ta într-o excursie în care vei fi însoțit de partenerul de viață. Vor fi conjuncturi favorabile neașteptate care îți vor permite această deplasare de plăcere. Pe de altă parte, un eșec financiar legat cumva de un membru al familiei te va împinge spre răzbunare, dar poți alege să nu faci rău nimănui. Rac, realizările tale profesionale, stabilitatea familială plus alte mici progrese din viața ta îți vor aduce armonie și bună înțelegere în relația cu partenerul de viață. Cu toate acestea, acasă poți avea unele dezacorduri cu un membru al familiei privind gestionarea cheltuielilor și al fondurilor necesare pentru bunul mers al casei. Leu, vei câștiga o sumă de bani și o vei folosi pentru rezolvarea unei probleme de sănătate a unui membru al familiei, care, fără ajutorul tău, nu se poate descurca. În schimb, vei primi o veste nu prea bună despre anumite circumstanțe nefavorabile în activitatea ta profesională, care nu sunt decât o plată a destinului pentru unele fapte rele din trecutul tău. Fecioară, îți vor fi recunoscute de toată lumea meritele pentru o bună relație pe care o ai cu partenerul de viață și pentru tot ce ați realizat împreună. În schimb, prin anumite fapte rele poți activa karma ta negativă și vei avea greutăți materiale și nimeni nu te va susține nici măcar cu împrumut. Dar de fapt plătești pentru greșelile făcute în viețile tale anterioare. Balanță, vei beneficia de câștiguri materiale provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. Karma ta pozitivă și atitudinea ta plină de simpatie pe care o vei avea cu cei din jurul tău îți vor facilita aceste beneficii. Cu toate acestea, lumea nu te va aprecia dacă vei avea o atitudine egoistă și nu-ți vei achita restanțele financiare. Scorpion, starea ta fizică pozitivă și plină de energie, plus unele conjuncturi favorabile de care te bucuri în contul unor fapte bune din trecut, vor fi oportunități de progres într-un capitol de viață important pentru împlinirea destinului tău. În schimb, din cauza unor dezacorduri financiare pe care le ai cu partenerul de viață, vei înregistra rezultate negative în plan profesional. Săgetător. Câștiguri realizate în ultima vreme și un succes înregistrat recent îți vor favoriza plecarea ta într-o deplasare turistică sau organizarea unei mari petreceri. Dar neapărat partenerul de viață trebuie să fie alături de tine. Totuși, cheltuieli neprevăzute la plata utilităților casei plus problemele de la muncă îți vor destabiliza bugetul personal. Capricorn, dacă te vei ocupa de lucruri care te pasionează și îți fac plăcere, vei dobândi o stare fizică și psihică plină de energie și o imunitate ce te va ajuta să treci ușor prin situații dificile. În altă ordine de idei, te vei confrunta cu un eșec într-un domeniu în care oricum nu trebuia să te aventurezi. Nereușită cauzată de prea multe distracții. Vărsător, în contul faptelor tale generoase din trecut, acum vei beneficia de o creștere a veniturilor realizate în activitatea de la locul de muncă, mai ales că un membru al familiei te va ajuta cumva să câștigi mai mult. În ciuda acestui spor, bugetul tău personal va fi serios destabilizat din cauza cheltuielilor făcute pentru un voiaj de plăcere sau la o petrecere. Pești, vei fi sprijinit în acțiunile tale de persoane care te apreciază și te vei bucura în special de suport material. Dar, în același timp, alți oameni vor apela la ajutorul tău financiar, iar tu poți alege între egoism și sacrificiu. Totuși vei înregistra unele pierderi materiale din cauza pasiunii tale pentru distracții, dar motivul real este karma ta negativă. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Uneori ceea ce căutăm în viață s-a aflat dintotdeauna în fața noastră.